Salut și bine v-am găsit la un episod din Among Us. Sunt aici împreună cu Pisica. Bună. Cu Focaru. Salut. Cu Mihai. Salut. Cu Remus. Salut. Și cu Luca Covrigu. Salut. Și astăzi avem un episod foarte special pentru că da, ne jucăm din nou pe harta cea nouă. Am văzut că v-au plăcut foarte mult episoadele, așa că de ce nu? Hai să vedem câte like-uri vreți voi la episodul de astăzi. 15.000 de like-uri. 15.000 am auzit. 20.000 de like-uri. 23.000. 23.000. 24.000, da. 26.000, gata, judecat, s-a vândut, gata. Bine, hai să vedem dacă reușim să strângem peste 26.000 de like-uri și hai să mai stăm pe gânduri, hai să-i dăm drumul. Ia uite, Remus a uitat să-și schimbe. Gata, și-a schimbat și el. Bun. Da. Toată lumea pregătită să se dea pe mut, da. Încep da, task-urile. Da. Eu sunt crewmate, vă zic de pe acolo, ca să știți. Din nou. Crewmate. Vecin? Nu știam că există vecin în jocul ăsta. Așa, văd că Mihai a venit aici lângă mine, așa că noi o să mergem așa frumos, că nu știu dacă îi dă la... Nu știu dacă îi dă... Oh, nu. Plec de lângă unul, îl găsesc pe altul. Oh my god, au stricat luminile deja. Ok, eu pot să fac pasta de aici... Nu știu dacă a făcut-o pe cealaltă, a făcut-o pe cealaltă, e bine. Bun, hai să vedem puțin task-urile. Sper că Mihai nu este, bă. Sper că nu este de ăsta rău. Și din nou avem o treabă aici într-un WC. Da, task-urile noi sunt interesante. Doamne, ce trebuie să fac? A, așa, închide așa, bun. Hai să vedem, următorul task e la Cargo Bay. Bă, aici nu țin minte să fie avut task. A, dar ăsta e task cum erau înainte pe hărțile celelalte. Oh my god, știu asta. Trebuie să ne grăbim. Să mergem pe aici. Frate, deci asta este oribilă când se întâmplă. Sper să se descurce. Una este aici, în zona asta. Unde Mihai? Gata, au reușit. Bun. Bă, dacă e Remus și mă omor. Ok, mergem mai departe. Remus se ține după mine. Bă, Remus e suspect. Iarăși de asta. Ok, asta le știm de în celelalte hărți. Remus un pic suspect așa azi. Un pic așa puțin doar. Momentan n-am văzut niciun corp pe jos sau chestii de genul. Asta trebuie pus așa, asta trebuie pus așa. Asta nu e foarte dificilă. Avem un volt de făcut. Iarăși mă, ce? Ce e de data asta? Ce trebuie să faci? Mamă, iarăși sunt închise ușile. Oh, nu. Unde sunt emergency-urile? Că pe bune dacă știu. Uite, de data asta nici măcar nu mi-arată gen ce emergency e. A, e iarăși aici. Iarăși e ăla de aer, frate. Sper că reușește să-l facă. Ok, doamnește. Ne testează rău de tot impostorul de azi. Ne testează rău de tot. Nu știu cine e. Da, e cineva. Verificăm pe aici așa să nu fie nimeni. Mergem jos la medical. E chiar la medical am fost vreodată? Nu țin minte. Coș de gunoi. Ok. Ce trebuie să fac? Am luat coșul de gunoi. Alo, l-am luat gunoiul și trebuie să-l duc mai departe. Mamă, ce tare. Ok, interesant. Interesant însă. Cred că trebuie să-l duc în oricare din zonele astea care îmi luminează. Corect? Dar între timp am și la electrical aici niște chestii de făcut. Astea la electrical sunt task-urile pe care le știm. Așa că e vreun task nou la electrical. Da, dacă toți suntem aici, hai să facem. Bă, nu știu că a murit cineva momentan. Opa, opa, e activitate aici așa. E un pic de activitate aici așa. Ok, Remus și cu Luca. Văd că momentan treaba e chill, nu s-a omorât nimeni pe nimeni. A, dar e închis aici, n-ai cum să treci. Pe aici? Oh, oh. Ok, bă, s-au stins luminile, mă. S-au stins luminile. Iar trebuie să faci swipe card. Trebuie să ai răbdare la swipe card. Nu! Omorât! Cine m-a omorât? Deci eram cu Max, cu Luca. Deci
viața mea, Remus l-a omorât pe... Nu, e clar, e Luca, pentru că eram cu Max și cu el. Ce? Și Max a murit, frate, deci am dat report. Deci votați pentru care ascultă-mă, te rog. Da. Luca, n-ai cum, frate, n-ai cum, fața mea. Mea, dar Remus. Da, hai că am dat. Doamne, ce pesie să crezi. Bă, focare, crede-mă pe mine. Crede-mă pe mine, vorbesc serios. Ia uite ce vorbește. Vorbesc serios. Eu vă zic sincer că eu nici măcar n-am văzut cine m-a omorât. Deci a fost atât de rapid încât habar n-am cine m-a omorât. Nu știu, da, tot eu am dat report, nu? Și dacă aș vrea... Și da, păi deci... tu ai spamat reportul repede. Hai Luca, hai, te rog frumos, votează pe cineva și gata, hai. Eu te cred, bătoșule, dar dacă nu e așa, mamă, okay, l-ați votat pe Luca, hai să vedem dacă ați avut dreptate. E sau nu e? Dacă nu e așa. Luca, wow! Băi, frate, am avut dreptate, wow! Știi care-i faza? Wow. Băi, eu m-am dus, am văzut corpul pe jos. Deci fiți atenți, eu m-am dus, am văzut un corp pe jos și zic, mă, că mă duc să-i dau report. Și era cineva în spatele meu, dar luminile erau atât de low, încât nu știam cine e, știi? Și pe mine a prins tot cât era lumina stinsă. Prima dată când am intrat în meci, nu m-am jucat nici măcar un minut, că deja am murit. Ne-a dat și de aia de... Eu tot am stat pe lângă Luca și nu m-am omorât. Deci ne-a dat și de aia de oxigen, frate, de două ori. Da, știu. Adică ce vorbim? Am vrut eu să dau report și am E bine că ați învățat să faceți chestia aia, pentru că aia poate câștiga meciul pentru impostor foarte rapid și e destul de aiurea, dar no. Da. Hai să vedem. Da. Următoarea rundă. Păi, băi, nu mă așteptam. Nu mă așteptam la chestia asta, vă zic sincer. Ok, sunt crewmate, bineînțeles. Puteți să aveți încredere. Da. Aveți toată încrederea. Pe toată să o aveți. Așa, bun. Bun. Hai să mergem la trebușoară. Ia uite, avem niște dușuri aici. Wow, ce drăguț. Mă duc să le repar. Așa se repară dușul? Stai mă, că pot să-i dau. Trebuie să-i dai. Ok, am înțeles. Trebuie să fie la perfecție. Dar aici, în poza asta, gen tot nu mi-a reparat-o. Ok, în fine. Trecem peste. Hai la records acolo. Nu mai știu ce la electrical, pentru că e o zonă destul de aglomerată. Ce avem aici? Remusuțu. Am luat de aici ceva și să pun aici. What? Ok. Bă, iarăși a stins. Fiți atenți că eu vă zic, deci eu dacă am o presimțire că e Luca. Nu știu, am impresia că ceilalți parcă nu stingeau luminile. Nu știu de ce, dar așa am eu o vagă impresie. Fix lights. Trebuie să reparăm luminile rapid pentru că nu de alta, dar dacă stăm fără lumini, e nasoală treaba. Avem un task aici. Oh, nu. Deja cineva a murit. Cine a murit? L-am găsit pe holul de la bucătărie. Băi, eu atât am să vă zic, cine stingea luminile data trecută de foarte multe ori? Luca. Nu sunt eu, Eu v-am zis ceva, dar-s mort, așa că nu vorbesc. Și culmea, Remus și nu cred că a făcut nici și culmea, tot Luca a găsit corpul, măi. Oare e o coincidență sau a fost scris în stele? Nu, hai să o luăm logic. Cine l-a văzut pe Luca în meciul ăsta? Eu. Nu. La început. Remus. La început, da? Și eu pe focar. Dar nu putea să mă omoare oricum. La început. Da. L-am văzut pe Mihai, l-am văzut pe Remus. Eu n-am văzut pe nimic, am n-am, fost nici niciun n-am văzut pe nimeni. Eu n-am văzut-o. Eu n-am văzut pe Max. Nici pe Max n-am văzut-o. De fapt eu l-am văzut pe Remus, a trecut pe lângă mine, eu făceam dosarele. Deci nu cred că a fost Remus în nicio formă. Nu, eu m-am dus în stânga să fac luminile, în stânga, la kitchen. Nu prea pot să votez că nu știu cine a fost, aia e problema mea mai. Era lumina stinsă, eu făceam duș. Tu făceai duș? Da, m-a prins acolo, ce să fac? Ok, am să dau skip. Am să dau skip că nu știu, nici eu nu știu cine e. Dar am o presimțire, adică eu personal am o presimțire, dar nu zic mai multe. Hai să vedem. Da, vă zic așa, am oarecare presimțire. Ia să vedem noi. Bun, m-am sumat cu Mihai. Faza e următoarea. Ai zice că, ok, mă duc și îl urmăresc pe Luca acum să văd ce face, știi? Și dacă... Dar problema e că tu nu știi unde se sponează. Cu noua hartă, fiecare se poate spona în altă parte. Și pe cum vedeți, eu m-am sponat cu Mihai și Luca nu e nicăieri. Așa că nu știu unde e ca să pot
să-l găsesc, știi, să zici că da, mă, frate, mă duc și îl urmăresc și văd ce face, dacă omoară, dacă mă omoară pe mine sau... Dar nu prea pot să fac chestia asta. Bă, nu uitați să apăsați și voi butonașul de like dacă vă place și dacă mai vreți și alte episoade. Mie îmi place foarte mult Among Us-ul și chiar m-am bucurat să văd că au băgat hartă nouă. Aici trebuie să-l șlefuiești, să fie shiny. Mergem mai departe. O să mai facem poate și Among Us-ul 3D. Problema la Among Us-ul 3D este faptul că nu l-au mai updatat. Adică ai pur și simplu harta de început și atât. Dacă ar băga harta asta gen... harta asta Airship pe Among Us-ul 3D, aia ar fi super mișto și am putea să facem. Dar rămâne de văzut. Bun, aoleu, iarăși a stins lumile. Băi, de ce stai? Eu îmi dau seama după cum se comportă... Ia, cine e? Portocaliu a trecut pe lângă mine. Îmi dau seama după cum se comportă impostorul și faptul că a stins lumile de atât de multe ori. Acum poate fi oricine, logic. Dar... am observat cum joacă Luca și Luca stinge lumina de foarte multe ori. Cine a murit? L-am văzut pe Mihai. Fisica l-a omorât pe Luca. Fata mea, frate! Deci eu am fost și am făcut luminile. Eu în momentul ăsta nu mai spun nimic. Și vine Mihai și l-omoară pe Luca. Deci n-am văzut așa ceva. Deci Mihai Portocaliu a trecut pe lângă mine. Unde a fost Luca găsit? Lângă electrică, unde am reparat eu chestia. Eu veneam de la dosare și pisica trecut pe lângă corpul lui, că tocmai murise. Nu e adevărat. Și am dat reportistat. Dar nu e adevărat. Vedem. Nu zic că mint. Știi care... Bun, pisica, deci tu zi-mi cum ai descoperit corpul. Deci fii atent. A trecut pe lângă el, pe ce l-a murit. Deci nu, stai să-ți spun. Ia, zi. M-am dus să repar electrică lui. Așa. Și când am ieșit de... și venise și Luca cu mine. Când am ieșit de acolo, Mihai l-a luat pe Luca, l-a omorât și instant a dat report. Eram foarte departe de corp, ca idee. Ba, nu e adevărat, că ai dat instant. Nu e adevărat. Eram la dosare și unde ai fost... Sar, trebuie Luca, să faci alegerea corectă. Păi nu știu, mă, frate, că amândoi sunt suspecți. Dar Mihai a trecut pe lângă mine ultima dată. Nu uita că la început eram cu Mihai, da? Să nu uiți asta. Și nu ne-am omorât niciunul și amândoi eram foarte departe de corp, că nici n-am văzut corpul eu cu Remus. Faza e următoarea. De ce Mihai a dat report? Pentru da, că exact. Văzut pe pisica că a trecut pe kill. Ce a făcut kill și a fugit și pe a dat vina pe mine. Normal. Dar nu e adevărat. Nu ai trebuia dat Mihai să dai report, trebuia acolo. Să treci tu pe lângă. Păi după aia nu dai ea și cum am crezut, pe mine, bazat pe ce informații am. Acum, dacă o fi greșit, aia e. Na, nu sunt cititor în stele, pisica. Nu știu. Am câștigat pisica din nou. Cine mă omoară pe mine prima dată? Cine mă tătăoară pe mine prima dată? Că nu mă vine și de target, că am zis că dacă pe ghi pot să fel. Frate, n-am... Atâta deci, urmărești și după deci, amur. Deci eu de ce l-am votat... Deci e clar focarul. Deci să vă zic... să vă zic de ce l-am votat pe Mihai. Pentru că Mihai a trecut pe lângă mine ultima dată și am zis, ai, portocaliu. Și când l-am votat, da, Mihai era. Și după asta... moare cineva și el dă report și m-am gândit, zic, bă, chiar are, adică are logică și zice pisica, l-a omorât rapid și a și dat report. Știi? Știi că era cu mine și n-a omorât. Era cu Remus și n-a omorât. Păi da, dar tu când mi-ai zis, păi da, n-am apucat. L-am omorât pe Luca cineva pe Mihai, zic, păi da, mă, frate, dar ia gândiți-vă puțin că eu m-am gândit așa, zic, bă, Remus e mort și Remus mi-a zis, bă, Mihai era cu mine la început, dar tu ești mort. Și zic, a, ok. La început, lol. Dar nu are de unde să știi de cât ai timp. Ai crezut că după m-am răzgândit, nu? N-am dat să știu când ești tu mort, când da. Da, că nu s-a dat report la tine, Remus. La exact. Luca și la Mihai, la Fucaru, pardon. Eu știam clar că ești tu după când am trecut pe lângă tine și ai venit după glonț după mine. Da. Așa, bun, hai să vedem, îi dăm start din nou. Hai să vedem ce se va mai întâmpla aici, că... E nebunie, mă, e nebunie totală. Dacă mă dă impostor, păzea că vin pe nimeni. E nebunie totală. Nu mai zicem nimic. Nu mai zicem nimic că e nebunie totală aici. A, oricum îți crumezi, așa că... Hai să vedem. Cine poate să fie, frate? Cine poate să fie de data aceasta? Da, mă, și stingea luminile ca Luca, deci eu chiar am crezut că e Luca. Chiar am crezut. Dar n-a fost să fie. Dar de ce? Opa. A, și face task. Ok. Mă uitam că nu știam ce face, dar am făcut și eu task-ul ăla și așa trebuie să-l faci.
Ba, m-auzi, m-auzi pe cineva în vent. Pe cineva în vent. S-au sabotat pe aici treburi. Cine e în zonă? Deci am venit și era mort. Deci era, da, era Mihai, era pisica. Eu tocmai ce am deschis pe site card și m-am dus. Să vă zic, am trecut pe lângă pisica mai sus. Ia pe care. Nu, pisica n-avea cum să fie, pisica făcea la... Deci eu am fost eu cu pisica și făcea la documente. La da, eram și la record. Eram la record cu pisica. Ok, eu când am venit, Remus a venit erai lângă. Nu, pentru că mă dusesem să văd dacă era cineva în zonă, pentru că eu tocmai ce deschisesem... Remus cu Mihai parcă în camera. Da, era, nu, deci vă zic eu cine e. E fie Focaru, e fie Mihai. Eu nu. Da, făceam da, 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 făceam da la dulare. Era mișcare, eram în cameră. Cine l-a văzut pe Focaru? Cine l-a văzut pe Focaru? Eu l-am luat cu record. Focaru nu l-am găsit. L-am văzut de pe Max. Focaru stă numai cu Luca. Cred că a trecut pe lângă el. Nu sunt sigur. Dar știu că la final când s-a dat report, eram în cameră cu Focaru și pisica. Eu îl votez pe Focaru pentru că am votat-o pe el. Apoi eu am luat prin excludere, pentru că dacă nu e Focaru, e Mihai 100%. Pentru că noi am fost în cameră, noi am fost unul lângă altul, practic. Eu nu vorbesc pe nimeni, frate, că nu știu. Mihai cu Remus erau cu mine în cameră. Și Luca nu l-am văzut deloc. Și nici pe Focaru. Păi asta zic, nici pe Focaru, nici pe Luca, dar eu nu l-am văzut nici pe Mihai. Deci... Dar poate să fie Remus, l-a omorât pe ăla, s-a întors, dar când era să facă toată întors? Și mai întorceam dacă e. Da, nu știu mai, că a trecut prea puțin timp. Focare votează. Hai Focare. Așa. Gata. Hai să vedem. Eu m-am votat pe mine. Bravo. Ești suspect? Te consideri suspect? Da, singur? Da, da, într-adevăr sunt impostor. Was not the impostor. De ce Mihai? Da, sunt părat fără și mai vorbea. Am zis că fac download-ul, am făcut download-ul la... Mă duc să dau repede alarmă. La record. Hai să vedem. De, să vedem dacă teoria mea are dreptate. Bă, vine Mihai după mine să mă omoare. Oh my god. Vrea să mă omoare sau ce vrea să... Bă, era Mihai după mine, fugea după mine. Nu, vrea să dau și alarma. Du-te bă de aici. Da, exact. Bine, acum poate să fie și Remus care a venit după mine așa. Deci poate să fie Remus care cumva a făcut kill-ul și pe aia s-a întors pe toată harta și a venit din spatele meu. Frate, crede-mă că nu mă mai întorceam. Eu zic că e Mihai, că Mihai e... Mihai, frate. Micinos. Că pe aia zicea el că m-a văzut el pe mine când eu nu l-am văzut deloc. Mihai de obicei mai micinos așa. Și uitați-l că nici nu vorbește, aici... că se abține să nu râdă. Se abține. Hai să vedem dacă am avut dreptate, hai să vedem, că am luat prin excludere puțin. Deci l-a votat pe Max, uitați-vă. Da, da, acum da, el e, el e, ia. Ce să vezi, mă? Am prins noi, mă. Bine. Ce să vezi, mă? Eu când v-am zis că nu eu că făceam download la records. Dacă era el omorat pe pisica, mă. Focarul nu prea e impostor. Eu vedeam, eu pe vedeam pe pisica, ea nu mă vedea pe mine. S-a nimerit bine. Întâmplat totul atât de rapid. Eu când v-am zis că pe mine nu mă dă impostor, voi nu mă credeți. Nebunie totală. Nu intra Remus în camera aia, mă lua și pe mine, în camera de documente, mă lua și pe mine Mihai. Bun, da, asta a fost episodul nostru de azi, oameni buni, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonașul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! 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 Pa.